înseamnă pentru tine performanța, înseamnă să fii cel mai bun în domeniul tău de activitate, înseamnă rezultate excepționale în carieră, înseamnă pregătire continuă pentru a face un salt important pe plan profesional. Dacă răspunsul tău este da la oricare dintre aceste întrebări, atunci ești în locul potrivit. Locul în care îți poți atinge potențialul maxim prin programe de training și mentorat special concepute pentru nevoile tale. Îți dorești să avansezi în domeniul tău de activitate actual sau, dimpotrivă, îți dorești să descoperi îndeaproape alte domenii care te atrag? Aici, la Max Mentor, ai oportunitatea de a alege varianta potrivită pentru cariera ta. Fie că optezi pentru un curs de management, marketing, vânzări, resurse umane, IT sau contabilitate, echipa noastră de traineri este pregătită să-ți ofere informații actualizate cu aplicabilitate imediată, workshop-uri practice, o experiență de învățare unică din care tu ai doar de câștigat. Și asta nu e tot! Alături de Max Mentor ai posibilitatea de a merge mai departe la nivelul următor cu ajutorul programelor de mentorat de 1 la 1, în urma cărora vei avea o perspectivă mult mai clară în domeniul în care îți dorești să excelezi. Ce vei putea experimenta alături de mentorul tău? Analiza modului de lucru, îmbunătățirea calității muncii tale, aplicarea corectă a teoriei în domeniul tău, implicarea mentorului 100% în interacțiunea cu tine și cu business-ul pe care le reprezinți, pentru ca la final să ai siguranța și încrederea că poți atinge rezultate excepționale prin propriile tale forțe. Împreună pentru performanță, acesta este crezul nostru, iar drumul tău spre varianta ta de succes începe aici, la Max Mentor. Hai alături de noi!